Unde suntem aici? Pe Calea Urseni. 5 minute de muzeul de apă din Braitim, 5 minute de mers pe jos la stația de autobuz și am venit să vedem un duplex pe parter supra-ultra tehnologizat. Hai să intrăm. Vreți să vedeți și interiorul? Hai. Aici avem zona de living cu bucătărie. E totul open space, dar dacă îți place să ai bucătăria închisă, ai noroc pentru că aici o să o închizi foarte ușor. Din living avem ieșirea pe terasă, unde avem aceste geamuri salamandră cu 3 sticle. Aici intrăm în hall. Acesta este zidul care comunică cu vecinii, deci practic, chiar dacă este duplex, nu prea avem cum să ne deranjeze. Acesta este dormitorul sau biroul adițional, unde aceasta este poziția patului, s-au gândit inclusiv la lumină pe lângă pat, veioză, și evident priză pentru TV în fiecare cameră, unde avem presă și fibra optică. Termostat ambiental în fiecare cameră. Aici avem o baie mică cu duș. Nu am montat încă becurile, nu se vede, dar vă zic eu că are și loc pentru mașina de spălat. Și aici vă imaginați frumos o ușă care urmează să fie montată și intrăm în dormitorul matrimonial. Dressing, lumina este prevăzută să lumineze în dulap. Aici este locul pentru pat, la fel avem prevăzute luminile ambientale. Și aici avem baia matrimonială, geam și cap. Hai să ieșim pe terasă. Terasa are hidroizolație făcută. Acolo este locul pentru jardiniere. Și aici acum se lucrează la acest pământ, care este perfect pentru gazon sau orice altceva ai dori să plantezi în această curte. Eu sunt Roxana Golban. Dă-mi un mesaj sau sună direct dacă vrei să vizionezi casa. V-am pupat! Stai, am uitat să zic ceva. Casa se predă finisată și le alegeți voi. Prețul, am uitat să zic prețul. 109.000, comision 0. V-am pupat!